Cu toată lumea îmboară, așa și eu. Aseară am trecut măsura. Nu mai știam unde sfâncește sticla și unde te pe gura. Dușmanii m-au văzut, mă spionau de mult. M-au așteptat să ies afară, mai pe seară. Veriseră aveau cu ei și piatră funerară de vreo 10 kg. Așa o fi sănată zile. I-am promis la fata mea, a la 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 la, că n-am să mai fac belea, a la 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 la. I-am promis la Galina, a la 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 la, că n-am să mai fac belea, a la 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 la. I-am promis la Galina, a la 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 la, că n-am să mai fac belea,